The Mom Co. by Mops, până nu de mult, sună poate straniu pentru limba noastră română, dar în esență suntem comunități de mame care încercăm să facem ca lucruri extraordinare să se întâmple când ne întâlnim. Conceptul Mops, sau mame de preșcolari, a apărut în urmă cu peste 50 de ani, când în 1973, 8 femei din Statele Unite ale Americii, statul Colorado, au început să se întâlnească pentru a se sprijini una pe cealaltă în bucuriile și provocările unei mame de copii mici. Pentru 2 ore pe săptămână, aceste mame au împărtășit viața, în timp ce făceau crafturi, râdeau, mâncau, pasau un coș pentru a acoperi cheltuielile de îngrijire a copiilor și încheiau cu un scurt devoțional biblic, ele fiind creștine. În acest început simplu, au fost plantate semințele Mops. Prin prietenie, exprimări creative și instruire, femeile au început să înțeleagă că maternitatea poate fi traversată cu bucurie, dincolo de însingurare, scutece, nopți nedormite sau haosul care se instalează în viața mamei pentru o perioadă. De la început, femeile din Mops nu s-au mulțumit să fie spectatoare și încet și-au cultivat darurile de lider. Pe măsură ce s-au mutat prin țară, au luat cu ele conceptul Mops și s-au format grupuri noi. De-a lungul timpului, acest grup inițial de femei a devenit Mops Internațional, o organizație dedicată încurajării și sprijinirii tuturor mamelor în timpul călătoriei lor maternale. În 2023, după 50 de ani de la înființare, brandul Mops s-a schimbat în The Mom Co., cuprinzând de data aceasta, fără echivoc, comunități de mame cu copii de toate vârstele, iar la începutul anului 2024 a înregistrat recordul de a avea grupe în peste 100 de țări din întreaga lume, 25 de limbi, peste 72.000 de întâlniri pe an și influențează peste 1 milion de mame anual. The Mom Co. Este o organizație creștină non-profit, internațională, care încurajează și echipează mamele pentru a-și realiza potențialul ca mame, femei și lideri în relație cu Isus și în parteneriat cu biserica locală. În România, primele semințe Mops s-au pus în rugăciune tot în anii 70, când 2 românce emigrate în Statele Unite ale Americii au început să se roage mai întâi să cadă comunismul în țara lor, ca mai apoi să poată duce conceptul Mops surorilor lor de acasă. Chiar au început să traducă diverse materiale în limba română, dar pentru că aveau să aștepte încă 20 de ani ca visul lor să devină realitate, manuscrisele s-au pierdut. Nu le mai știm numele, dar a rămas povestea lor de credincioșie spusă româncelor, după ani și ani, de fosta președintă Mops Internațional, Elisa Morgan. Și vedem acum că Dumnezeu le-a ascultat rugăciunile. Conceptul Mops a apărut pentru prima dată în România în anul 2003 în București, când 2 surori, inspirate de o familie de misionari, organizează primele întâlniri Mops și rămân consecvente timp de 1 an. Vizitele româncilor în America sau a misionarelor americance în România facilitează întâlnirea mamelor cu conceptul Mops în mai multe comunități din țară. Astfel, în octombrie 2009, apare un grup Mops în nordul țării, la Cluj-Napoca, coordonat de Delia Cătinaș, secondată de americanca Amy Ciortea. În 2010, Delia călătorește în Statele Unite, unde se întâlnește cu o coordonatoare Mops, care îi favorizează accesul la materiale și lecții. Mamele se întâlneau o dată pe lună, iar de Crăciun făceau împreună shoebox-uri cu daruri pentru copiii nevoiași. Grupul din Cluj a funcționat aproximativ 3 ani, cu mame românce și rezidente din alte țări. În 2012, un alt grup Mops prinde viață la Oradea, sub directa îndrumare a Laviniei Drianea, când în urma unei conferințe de weekend, cu sesiuni demonstrative și echipare pentru lidere, dă startul întâlnirilor cu mame de preșcolari, atât în Oradea, cât și în comunele din împrejurimi. Timp de 6 ani, din 2012 până în 2018, Lavinia și echipa ei de lidere contabilizează peste 60 de întâlniri lunare cu mame, la care se adaugă traininguri pentru lidere, weekenduri cu seminarii și conferințe, multe inimi atinse, mame și lidere instruite pentru o bună lucrare. Lavinia a participat în acei ani la 3 conferințe MomCon
în Statele Unite ale Americii. Un proiect social de suflet al MOPS Oradea a constat în întâlniri cu femeile și mamele din penitenciar și oferirea de Biblii cu mesaje personalizate din partea mamelor MOPS, arătându-le în acest fel dragostea lui Hristos. În 2015, câteva misionare din Biserica Presbiteriană din Zionsville, Indiana, Statele Unite ale Americii, vin în România la o conferință pentru slujitori evanghelici, în cadrul căreia prezintă câteva proiecte de evangelizare, MOPS fiind unul dintre ele. Astfel, conceptul MOPS ajunge în mai multe biserici, pornindu-se grupe în Cluj-Napoca, Alba Iulia, Slobozia, Medgidia, Giurgiu și Fetești. De atunci și până în prezent, Biserica Presbiteriană din Zionsville se implică activ în echiparea liderelor MOPS din România, prin reprezentantele lor Mindy Macmillan și Michelle Sutton, care au călătorit de mai multe ori în țara noastră. În 2016, în urma prezentării viziunii MOPS la Timișoara, se pornește un grup MOPS și acolo. În acest context, Adeline Hrițcu primește în 2017 propunerea de a fi coordonatoare regională MOPS, iar în 2018 coordonatoare MOPS România. Apoi, pentru a primi o perspectivă cât mai amplă asupra viziunii MOPS, Adeline este invitată să participe la conferințele internaționale MAMCON în Statele Unite ale Americii în 2018 și 2019. Câteva materiale încep să fie traduse în limba română, având ca teme Fii tu însăți curajoasă, Înflorește neînfricată sau Liberă într-adevăr. Consecvente misiunilor, în primăvara anului 2018, Mindy și Michelle revin în România, organizând la Sinaia primul training de echipare pentru un grup de 20 de lidere MOPS din România. Materialele video fiind mai puțin accesibile, subiectele abordate mai puțin adaptate culturii românești, la care se adaugă o comunicare greoaie între mame, când încă rețelele de socializare nu erau atât de facile, a făcut ca lucrarea MOPS să fie mai puțin vizibilă în toată țara. Tot cam pe atunci, echipa de conducere MOPS Internațional începe să lucreze asidu și să adapteze tematicile materialelor video la nevoile mamelor din întreaga lume, conștientă fiind că lucrarea MAMCO capătă o amploare globală. Anul 2020 aduce cu sine molima COVID-19, care stopiază planurile de dezvoltare a grupelor MOPS și totul pare că se oprește în loc. Izolarea, frica, boala și moartea ne-a pus tuturor la încercare credința și speranța și o dorință mare după conectare și comuniune. Totuși, acel an ne-a învățat mai mult ca oricând să comunicăm pe rețele de socializare și iată că, în 2021, la Cluj-Napoca, Nadia Câra, Ioana Bodea și Lucia Lupoian și-au pus dorința de a sluji comunitatea mamelor din întregul oraș, viziunea și rugăciunile împreună și alături de alte mame din 7 biserici diferite au făcut demersuri pentru a organiza o conferință sub egida MOPS, un simplu anunț pe Instagram. Răspunsul mamelor a depășit orice așteptare, iar pe 9 octombrie 2021 se organiza prima conferință MOPS, post-COVID, în Cluj-Napoca, la care au participat 120 de mame. După acest restart, comunitățile de mame MOPS prind viață unele după altele, la început în Cluj, apoi în multe alte locuri din țară și se reactivează grupele mai vechi. Astăzi sunt înregistrate pe site-ul The MAMCO 45 de grupe românești, însumând aproximativ 800 de mame în Arad, București, Baia Mare, Botoșani, Cluj-Napoca și împrejurim, Giurgiu, Mediaș, Medgidia, Oradea, Ocna Mureș, Suceava, Timișoara și Turnul Severin. Fiecare localitate are între una sau mai multe grupe, acestea având de la 5 la peste 50 de participante per întâlnire. De asemenea, toate grupele funcționează sub autoritatea bisericii unde au fost înființate.
Vizibilitatea întâlnirilor MAMCO pe rețelele de socializare Facebook și Instagram a crescut foarte mult, postările din mediile de socializare ajungând la peste 3000 de mame lunar. Mamele din diaspora au aflat despre frumusețea întâlnirilor MAMCO și au înființat și ele grupe în Austria și Belgia. Războiul din Ucraina a dus la creșterea legăturilor între comunitățile evanghelice de la noi și țara vecină aflată în suferință și astfel conceptul MAMCO a ajuns și la mamele de acolo, înființându-se în Cernăuți 7 grupe, începând cu decembrie 2022, după ce liderele ucrainience au participat la un weekend de echipare în România. The MAMCO Internațional oferă acum o bogăție de materiale și resurse de echipare și coaching pe site-ul The MAMCO, iar echipa de coordonare MAMCO România oferă liderelor din toată țara suport în leadership și instruire prin organizarea unor traininguri locale, regionale sau naționale. Ca o continuare a echipării la nivel global, mai multe coordonatoare din România au participat la conferințele MAMCON, atât în Statele Unite ale Americii în 2022 și 2023, cât și în Europa la MAMCON Atena în Grecia în 2023. În anul 2025 la Cluj-Napoca, România va găzdui pentru prima dată un summit de echipare pentru liderele MAMCO din Europa de Est. Unele comunități se implică și social în diferite proiecte specifice, cum ar fi MAMBOX, daruri pentru mamele din spitale, campanii de donare de sânge, shoebox-uri în perioada Crăciunului sau cursuri de prim ajutor pediatric. Mamele ucrainience, stabilite în România la Cluj-Napoca, Baia Mare și Medgidia, sunt ajutate în diferite moduri, fie cu întâlniri MAMCO în limba ucrainiană, fie cu suport material pentru ele și copiii lor. O dată sau de mai multe ori pe an, mamele se întâlnesc și în conferințe tematice regionale, cu porțile deschise pentru toate mamele care aparțin sau nu unui grup MAMCO. Scopul MAMCO este să întâlnească fiecare mamă acolo unde se află și să o însoțească în timp ce merge în această călătorie dificilă, dar frumoasă, pe care o numim maternitate. Indiferent de vârsta mamei, vârsta copiilor ei sau locul în care este mamă, MAMCO oferă româncelor comunități de femei care se ajută reciproc să dărâme mitul că trebuie să fie perfecte pentru a crește copii grozavi. Grupurile sunt pur și simplu întâlniri de mame, uneori cu copiii alături, alteori fără, care se adună pentru suport reciproc, informații prin vizionarea unor materiale video, conversație, rugăciune și prietenie. Credem că ceva atât de simplu, precum prietenia între mame, poate dărâma ziduri și poate transforma lumea. Vino la MAMCO!